bune, am zis că... Salutare toată lumea, numele meu este Alex și bine v-am regăsit la al doilea episod din seria mea de Breazla Constructorilor. Și sper să stați cât mai multe like dacă vreți să continui această serie minunată. Aici avem un invitat surpriză. Da, nu știu unde s-a dus. Aici. Uitați, el e mândru cu Bună ziua. Și da, el o să fie partenerul nostru, mă rog, mai avem 6 parteneri, dar momentan nu sunt on. Și da, el o să fie partenerul nostru care ne va ajuta. Ia zi, mârgulă, câte like-uri vrei să strângem pentru acest episod? Pentru al doilea episod din Breazla Constructorilor, 10 like-uri va fi destul. Ca să ne... Acea zi, oameni buni, mârgulă vrea 10 like-uri să strângem pentru al doilea episod. Ca să ne ajute pe noi să facem și al treilea episod, să continuăm seria. Bun. Uite, ia și tu mâncare și hai să ne culcăm. Bun. Astăzi o să facem nivelări, prostii, căsuțe eventual. Bun. Să fac un topor. Hai că mă duc la minat. Păi stai așa că vin și eu atunci. Nivelul mai târziu. Bang, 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 bang. Încotro ai luat. Cum e groapa aia acolo de sluce apă? Da, stai că am căzut greșit. N-am dat-o bine. Că două găuri cu apă, știi? Na. Bun, am găsit vădul. Mamă, ce este aici. Mamă, ce mamă. Da. Ai murit? Nu, da, nici mult nu mai am, știi? Deci, what the fuck? Cum să sară un zombie, deci dai în el și el deloc nu se mișcă. Serios. Ia uite-l. Și mai am 3. Oleo, ce e jos. Mamă. Aici. Frate. Tu ăla a murit? Cred. Hai, mergem jos. Poate ne facem și noi armură doară și mergem și noi după aia, zic. Eu am deja 11. Mamă, da, 11 iron. Ai căzut jos? Nu. Mă bați cu un schelet full gold. Este, bă, mi-a dat armură. Gigi. Ai pantaloni. Și cu ciuboci. Gigi. Da, îmi cer scuze că tu șezi, da, mă doare în gât, sunt răcite și na. Nu prea mă pot abține, că după asta ducesc ca naiba. Hai să ne bătăm cu așa. Aolo, ia dă un schelet. Scheleții și mai afurisiți. Bun, am găsit lavă. Să iau cabăl. Am atât. Mă duc în tu, pe unde ai luat-o? Eu sunt tot în mina aia. Acolo, uite, sunt spate. Ia cărbune, că nu trebuie. Hai, că eu mă duc înainte, că aici e lavă. Nu știu, poate îi dau și eu, găsesc soare ceva. Trebuia să iau o găleată cu apă. Uai, tam peștera. Și câți mai zombi. Shit. O să pun niște toțe, că nu știu dacă se vede, o se vadă pe filmare foarte bine. Bun, am găsit iron și vine și un balon după noi. Mamă, câți is! Eu am un 17 iron. Ai tai și pantalonii de gold. Mare protecție. Dau acești fucking pantaloni de gold. Doamne, de unde vin atâția zombii? Mă, tot acum nu mi-a venit rău. Creeper, zombie, schelete, toate. Nu. Sau de un enderman. Da, lângă mine e una, adică, mă rog, nu e chiar lângă mine, dar... Apra. Aud păianji. Păianjen. Da,
Ce faci? Salut, ce faci? Stai să-mi fac și eu muzică. Gata. Ia să mă duc pe aici, că era niște iron. Să-l iau. Deci după ce ne facem armuri, o să mergem în acel crater imens. Poate și cu un târnăcop de iron, poate găsim diamante. Și o bucată de lemn. A, e pusă de mine. Am vrut să pun-o tot, deci am pus un lemn. Schelet. 6 săgeți. Comoară. Creeper. Bubuie. Văd că... Mamă, ce e aici, dacă vii unde sunt eu, e posibil să supraviețuiești, că sunt 2 enderi. Alex, mă vezi unde sunt? Acum? Mamă, deci sunt fix lângă crater. Eu de enderi. My God. Cred că am să dau options, să dau masterul unul mai încet. Vreau să iau de foarte... Uite diamante! Ai găsit diamante? Ai cu ce, ai ce să faci Nu. un crafting? Am găsit diamante, aia e, dar nu le pot lua. Dar sunt diamante, 4 diamante. Scrie coordonatele atunci. Și un uici acolo. Vino acolo unde ai pus tu ăla, unde ai pus cobblestone-ul ăla ca să omor zombia, ca să nu pici în crater. Și te cobor în crater? Nu! Îl văd aici că eu sunt lângă crater. Dacă mi-arunci un trânăcop de iron, aș putea să le iau. Da, de unde vrei? Uite repede și fă. Mamă, cât scheleti, fratele meu. N-am bătut atâția monștri cât am jucat eu în viața mea Minecraft. Nu uiți acolo că îmi dă poison. Mori. Unde era craterul acum? Acum hai să căutăm craterul. Îți văd numele. Bun. Ce faci acolo? Unde le vezi? Bun, hai să facem repede un târnăcop de iron. Ah! Au! Un fucking schelet aici. Și nu mă las să urc. Sunt doi. Mamă, băi, Alex, deci eu mor aici. Și eu mai am 4 Ui, inimioare. ce ăla nenorocit. Ce-s cum zombie ăștia și scheletii de apărat atâția, apără o grămadă de monștri, pe bune, prea mulți. Mă vezi? Eu cred că mă să iau diamantele. Știi, cu ce veni? Îți dau coordonate? Sus. Și eu acum vreau să prăjesc astea. Știi ce fac, dis? M-am dus și am luat diamantele. Ce? Încearcă să vii să-mi arunci și mie niște bete, neapărat. N-ar fi mai bine să vin cu un târnăcop de aer? Dar eu le iau. Nu știu de tine. Știi că ne suntem în timp aici, da? Corect, dar eu vreau să le iau. Eu vreau accident. Păi mi se pare că nu le-ai pe restul făcute. Le-am. Să fac și mie un târnăcop de iron. Și mergem la mai cea mină blestemată. Mori. Așa acasă. Bun, haide. Ok. Și eu cum ar trebui să nimeresc apa? Sări de aici. Știi ceva? Eu l-am.
Stai. Vezi să nu sări în lavă, uite. Stai. Vezi că dă un schelet după Unde? tine. V-am văzut ce să Ulu. fiți. Uită. Și-o-l văd. Uite, deci fix aici unde sunteți diamante. Hai că am mai ajuns. Dă-i, dă-i, ai tănăcop de aer. Am două. Uite-l aici. Ia și tu la cop și ia. Bă, dar lava asta e păcătoasă. 1, 2, 3, 4, 5 de diamante. Avem enchantul garantat, înseamnă și punturi la cop. Bun, am găsit și redstone. Păi de ce poate nu te fugă destul zombie, că bun. Da, n-am făcut o găleată. Ar fi fost chiar util. Singurul om nebun care ar mina acolo lângă lava ar fi eu. Nu, da, eu că mine spun întuneric. Păi da, eu sunt venit să minesc din întuneric, frate, dacă lângă lavă, pe bun. Bun, am găsit și lapis, lazuri, am găsit de toate astea. Te să oprim undeva apa asta cu mine, mă. Asta e, uite acolo sus. Da. Mie mi-e prea să mă duc. Important e că avem 5 de măduri. Important e să nu murim cu aceste 5 de măduri. Și important e că m-am băgat în lavă. Și important e că mai am jumătate de inimă. Ai mâncare? Nu. Help, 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 help. Na, ia mâncare. Te ajunge? Hai, că ajunge, mai avem și eu. Dă-i în ăla. Mori. Mori. Bun, hai calde să Haide fac repede încoace. o găleată. Ups. Uh, Stai să fac și eu o găleată, mai ușor un pic. Să fac un adevărat aventurier nu se lasă pentru o fucking găleată. Da. Dacă o să mori în lavă sau ceva de genul, Nu contează. am găsit gold. Bun. Mamă, cât e bine eu aici, frate. Da, e și lavă, normal. Și te... Avem un colindător. Iată vin colindă, florile rale la capela cântă. Ia te chinuie talentul. Da, după cum puteți auzi pe fundașii telefonul lui care vine. Da, moare. Moare baterie. Eu încerc să mă duc după... să mi se facă mai repede iron-ul. Bun, avem găleată. Bun, cred că iar am găsit diamante. Cum le găsești? Cu talent. Mai lasă și pentru episodul care vine să mai găsim diamanți. Nu le găsim pe toate în episodul ăsta. Și aici, și aici. Bun, acum unde trebuie să iau apă? A, mă, trebuie să mă cață până sus. Hai, bine, cață. Nu, orice, dar nu tu. Nu. Orice, dar nu voi. Orice copilă, orice. Mamă, ce țărie telefonul. Da, și așa. Mamă, ce e aici? O să încerc să mă duc eu aici, că am găleata cu apă. Nu-i nimic, degeaba te duci. De ce ai fost? E un creeper. Am rămas fără torțe. Am găsit, uitați-vă, am găsit și iron. Azi ții cont premiu. Da, după cum spune și prietenul meu Mărăgul LOL, astăzi m-am decis. Oh my god! Asta a fost fucking troll. Anyway, după cum spune și prietenul meu Mărăgul LOL, astăzi aș vrea să-mi iau contul premium de Minecraft plus skin-ul meu propriu și să-mi fac bannerele etc. Intro, știți voi la ce mă refer. Da, astăzi sper ca să-mi iau astăzi. Și nu cred că ți le ia, cred că ți le iei mâine.
Mamă, știi tu? Eu așa cred. Că până acum ți luai. Mamă, mor de telefonul ăsta. Știi ceva? Îmi cer scuze că m-am oprit, dar eu îl dau pe... îl închid. Îmi cer scuze că am făcut această mică pauză, dar telefonul e... Insuportabil. Da, exact. What the? Mamă, cât damage îți dau zombie! What the Pot spune fuck? că am un... Mamă, cât vorbesc ăștia, mă. Eu pot spune că pot să-mi fac armură, da, hai, da. O, a, zombie pitic, nu, da, zombie pitic. Gata. Mamă, mi-e frică, unul mai zombie pe lângă și mi-e frică de mor. Hai să sperăm că nu o să murim. Da, nașpa nici mâncare nu mai avem. Măcar avem boni, putem să facem pâine, facem fermă de oi. Băi, eu pot să spun că am un stack și de fucking... Ai, oleo, două inimi. Mori, gata. Nu muri. Mai și diamantele. Nu pentru diamante, că alea, na. Nu muri tu. Și eu am găsit restonul la nu știu ce putea să fac tot restonul ăsta. Warp shop. Și da, în episodul acesta cred că o să stăm prin mină. Episodul viitor o să nivelăm, ne facem căsuțe, vedeți voi pe viitor. Mamă. Eu cu armura mea de jumătate de armură de gold. Deci ceva... Zi mersi că ai, că eu n-am. Am rămas în 3 inimi jumătate. Eu sunt full. Cu Broton Flash-ul. Full. Broton Flash-ul la putere. La ce strat sunteți? La stratul 14. Am putea să găsim niște diamante pe aici. Zombie cu lopat. Batem de lopata, că e... era lopata. Clar, au început mesajele. Dă-și telefonul când mai filmăm, te rog eu. Gata. Chide-l, nu știu, foi, ce poți tu să-i faci? Oh my god, nu un schelet! Că n-am viață să mă bag cu el. Unde ești? Și n-am nici rost în flic. Unde ești? Gata. Hai că am supraviețuit cu 3 inimi. Ala jumătate. Iohan. Ce faci? Hai să-mi dai și mie rot în flash ceva. Nu am niciun. Ok, poți, deci... Ia uite-l! Hai mă că ești Da. tare, mă, bravo, ești tare! Bă, mai luăm cărbuni. O, și iron. Astăzi cred că o să pun 2 sau... nu știu, 2 sau 3 clipuri. Ăsta sigur o să apară. O să mai fac încă un clip, nu cu breaz la constructori, o să rămână surpriză. Cred că o să fim tot alături de amicul nostru Mâdugul lor. Prezent aici? La orice oră, la orice minut al zilei? Aoleu, apa asta, apa. Și da, cred că o să filmez cu Raji Trans, dacă știți. Ia, da, bun. Ce zici, să ieșim să ne facem armuri, să ne mai degenerăm? Că eu am să-mi fac armură. Cine n-are? Eu am să-mi fac și butoși de diamond, da. Bă, nu fă boost de diamant. De ce? Mie îmi place de mândău. Îți place, dar când o găsi? Păi am Momentan găsit! o să facem... Păi da, momentan facem târnăcopii și eventual să luăm obsidian. Ne facem enchant. Facem nether, ce enchant. Nether direct. Eu tocmai colindăm. Mamă, asta a fost prea. Salut! De că mă duc pe aici pe unde e lavă. Poți să te duci să-i știu ciupercuțele alea roșii? N-am ce face cu ele. Ba, putem să ne facem supe. N-avem de alea.
Mamă. Omoară pe mine gâtul ăsta. Bun, poate găsim pe aici ceva. Încercăm noroc. Eu cred că mă duc sus. Ia să mai caut puțin. Așteaptă-mă și pe mine, dacă ești negru, nu știu. Da, pe aici eu cred că mai bine cap. O să mergem și noi sus. Bun, pe unde trebuie să ne ducem în sus? Mă duc lol. Da, am mai rămas cu o inimă. Eu sunt full la întreabă. Eu am mai rămas cu o inimă. Tu ai rupt-o, frate. Nu mai am niciunul. Vezi spate. Unde? Spate. Mamă. Cât mai ai? 4 inimi. Hai sus, mai repede. Mi se pare că sus e un spider. Aha, nu mai am cabel. Mi-e frică să mă doboare cineva pe aici. Oh my god! Ce-ai... Da, stai tu, spider, pe mine. Te duci să-ți iei tu itemele? Sau ți le iau eu? Ți le iei tu sau ți le iau eu? Îi iau eu. Adică stau eu. Și am văzut eu spiderul ăla și a zis că o să mă omoare. Bun, acum unde am murit. Uite aici, jos. Așa. Și că îți așa. Eu tot nu le văd, adică... Bun. E la tu? Hmm? Cred că sunt jos de tot, dar... Da, itemele mele sunt jos, trebuie să acum să mă arunc. Ok, hai sus. Aolo! Ok, aici. Ce să supraviețuiesc? Hai! Oh. Mamă! Dar itemele mele sunt jos, știi? Ăștia. Bă, dar scheletul ăsta e enervant. Ok, hai că eu sunt acasă. Sunt la casă, acasă, cum să zic. Da, avem o problemă, mi-a tot gol. Ce? Am avut gol și... Îl am eu, 32. Am avut-o. Ia trage-o și repede. Doamne, e imposibil să scap din mina asta. Fără să nu tragă ceva după tine. E fucking... uite, am văzut. Lasă. E doar că... Tănăcopul meu de-ai rănit la tine? Da. Bun, arași mâncare. Da. Încercăm și noi să supraviețuim pe aici. Da, eu nu-și găsesc. N-ai cabel? Ba, cabul, la mică iar mă doboare. Nu-i... Și prea culmea asta să mă doboare. Am mai găsit din restul.
5 diamond, 5 diamond, 5 diamond, 5 diamond, 5 diamond. Hai că nu-i prima dată când ai găsit diamante, pe bune acum. Nu știu că nu-i prima dată. Deci lasă-mă să mă gândesc. Deci cam așa trebuie să arate. Da, am o problemă, am rămas fără cabel la niște. 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 12, 16. Lasă-mă un pic. Cât e 16 ori 3? Lasă-mă să calculez. Oh my god. Îmi trebuie 144 de sugarcane pentru un enchant. Am mult. Da, facem. Ai buni, să facem. Am 30. Stai un pic, stai. Gata! Stai, nu. Gata, acum sunt gata, acum sunt gata. Salut!